Toți cei pasionați de antreprenoriat și pregătiți să răspundă provocării de a construi un startup au avut ocazia de a beneficia de cursuri gratuite de formare a abilităților antreprenoriale și manageriale. Acum cei mai mulți dintre ei ar trebui să fie pregătiți să își lanseze o afacere proprie. Pentru mine a fost o experiență de viață. M-a învățat cum să încep un plan de proiect, cum să administrez oarecum afacerea și să am puterea și convingerea că sunt capabil să fac, să-mi deschid propria afacere și să o duc până la un punct destul de înalt. E la îndemâna oricui, ținând cont că se fac aceste proiecte gratis. La școala de vară de la Europe Deck ne-am învățat despre antreprenoriat, unde ne-au venit diferite persoane care au avut o afacere, care au început de la zero și ne-au arătat cum afacerea lor a luat amploare, astfel noi luând un exemplu de la ei. Sper că această tabără, școală de vară să se mai repete și este o experiență foarte bună și ne ajută pe toți. Consider că această școală de vară a fost foarte folositoare. Am învățat cum să ne creăm propria afacere. Echipa noastră a creat o cafenea bazată pe relaxarea oamenilor. Consider că săptămâna aceasta ne-a fost foarte de folos, deoarece au venit mai mulți invitați, oameni importanți care au propriile business-uri, care merg. Am auzit că merg foarte bine în acest oraș și ne-au învățat ce au făcut ei, ce au pierdut, ne-au învățat ce înseamnă să fii pe plus, dar și ce înseamnă să fii pe minus. Recomand această școală de vară și promit că la anul mă voi întoarce cu zâmbetul pe buze, cum a fost și acum. Aceste cursuri s-au desfășurat în două etape distincte și succesive, în cadrul unor module precum inițierea și gestionarea afacerii, management de proiect, resurse umane, marketing, e-business, orientare vocațională și analiza muncii, motivație, leadership sau creativitate.